ăsta este primul meu video cu acest joc și sper să vă placă. Pare că ne-a trimis cineva un mail care trebuie să ne ducem la bunica, să vindem limonadă, să jefuim de la bunica și să vindem pe piață. Acum se încarcă. Uite, asta e bunica mea. Asta e fratele meu, soară mea, verișoară mea și eu eram un porc. A naibii, păpușoi. Știu, fă. Am mai jucat, am avut level 20, nu mai știu, ok, fă că știu. Apoi și iau roadele, aceea le plantez. Eu ce naibii. Da, naibii. Da. Nu-mi place. Gata. Acum să le iau eu lițele. Ce vreți ganiul ăsta? N-am e la ferma mea, e ferma amicilor. E ferma amicilor. Sper să vă placă lumea. Chiar am uitat că filmez. Și facem... Și deja filmăm 4 minute. Nu vreau pâine. Pâine îi dau lui bunica să facă de mână. A, n-ai pâine.
Da. Da, lasă-mă puțin, îmi place. Și 6 planete. Și că dau un diamant. Păpușica n-ai. Ia ce-a zis? After o pâine fericită. With a mom. Yes, dar nu-mi place mie afacerea asta. Da, fă, știu că vine mașina astea ca să pot să le iau ăștia bani. La o par, dar mie îmi place cum bagă driftul ăla, mamă, periculoză zici că e. Când bagă driftul ăla. Așa. Du-te la garați. Așa că vii repede, suntem aproape. Așa. Acum cornul mătii. Ai mă. A adus un desen. Nu l-am văzut, dar era frumos. Am văzut așa că era frumușel. Cu măsică, acum nu mai pot să fac pe fel. Du-te! Dar cât trebuie? E puțin, dar pana mea. Mai de-am mam. Hello, is brand new name in from Need Horse come me place. Încerc să mă arăt să-mi dea un mesaj. Nu m-am mis ala ca mam. Stai puțin. V-a dat cornul. Pun și dovlecel. Pun și 2 corni și unde ăsta. Pun 3 de-astea de măsa. Luca mes ala că mam. Hai că să m-am de dat la 3, da. Ia că cord, mam, nu știu că am vrea. E o pâine, o fac acum pâine asta. Punem noi asta că nu prea vin clienți. Băgăm o fermuială. Luăm niște fermă, mai punem. Facem niște trade-uri.
Până în cât timp se face 4 minute misilă. Misilă să mă aștept. Nu, că după aceea vă plictisesc și ce să mai... Deci ați văzut conceptul jocului în principal. Că e frumos. Astea o să mi se facă mie. Dacă vreți apăsați butonul de like. O să facem și o serie de Minecraft. Multiplayer, dar o să luăm 5 persoane. Tocmai când găinușile mele nu mai vreau să fac o. Și când nu mai am grâu. O persoană când nu mai am grâu. Let's friends. Mă conectez, stați puțin. Mă conectez cu Facebook-ul. Că am puțin rău la sută, băieți. Hai, mă conectez mai târziu. Și cam atâta. Ați văzut cum e conceptul jocului? Sper să vă placă. Sper să vă placă. Sper să vă placă. Eu am fost Alin și v-am salutat.